Elevii și copiii de grădiniță vor începe anul școlar pe 11 septembrie. Potrivit structurii anului școlar 2023-2024, document publicat în Monitorul Oficial. Anul școlar 2023-2024 are o durată de 36 de săptămâni de cursuri. Se mențin modulele, iar vacanța de primăvară din 2024 va include perioada sărbătorilor pascale. Ministerul Educației a publicat calendarul anului școlar 2023-2024 și, conform acestuia, vacanța de primăvară din 2024 va include perioada sărbătorilor pascale. În proiectul inițial, Ministerul Educației renunțase la vacanța de Paște și o înlocuise cu o vacanță de primăvară în perioada 13-21 aprilie. Însă, potrivit variantei publicate în Monitorul Oficial, în anul școlar 2023-2024 va exista o vacanță de Paștele Ortodox, programată între 27 aprilie și 7 mai. Școala altfel și Săptămâna Verde au loc în perioada 11 septembrie 2023-26 aprilie 2024, în intervale de câte 5 zile consecutive lucrătoare, a căror planificare se află la decizia fiecărei unități de învățământ, cu specificația că cele două programe se planifică în module diferite. Se mai menționează în ordinul semnat de Ministrul Educației.